Dragilor, încă nu mi-a scris în comentarii cum să vă numesc, dar că nu e nicio problemă. Dar astăzi, ne vom juca Minecraft. Deci cu verișoara mea. Bună! Dar că ea nu se va juca se va juca, dar că nu va filma pe Minecraft. Da. Este o piatră diferită. Dacă nu știți, este modul nou, punct 16, adică da. Numai că piatra aceea nu e pentru de nimic, e într-un fel de piatră. Da, e o piatră nouă adăugat-o. E piatră folosită pentru nimic. Așa. Și vreau să fac un parc, după cum vedeți în inventarul meu. Un ce? Un parc. Am în inventar aceste frunze și lemn. Aș avea puțin vedere că pot să mai tăi niște faci ca să fac loc. Tu cum te respecti Minecraft? Extremos, baby. Draga mea. Aici. Da. Da, mi-am făcut niște plantații, am fost să caut știi, și da, astea recunosc la de pe Creative. Dar prea frumos să nu le iau, dar nu știu pentru ce folosesc, să scrieți în comentarii. Dacă știi. De pe că, doamne, am nebunii mari, am zis că am de pe Creative. Doamne. Fata asta se încurcă în Creative Survival, când zic da, mereu mă Creative. Deci, efectiv, mă corectează aproape mereu Maria. Ce survival? Că zi vorbeam despre creativ. Creative, că vorbeam despre survival. Da, am folosit-o foarte flori și am folosit Enderman. Bravo, Enderman e top. Vom la Enderman pentru a face loc. Credeți-mă că vreau să numească Enderman e top. Ce? Să te muți încolo. Am zis din mezi. Deci mai să-mi... Iar! O să-mi minezi așa. Iar și-mi punea așa. Să mimezi. Enderman-ul urtănice de Enderman. Este survival sau pe creative? Ok, acum, asta e că am zis să vă facem niște scări. Da, nu trebuia să ce cu țarcul ăsta când mi-au scăpat oile. De fapt, au dispărut. Deci, dacă vreți să mă credeți... Eu cine ți l-a luat? Cine? Herobrine. Asta nu râde de mine, Herobrine. Faimos! Da, știu unde sunt diamante. Adică restul mult. Am fost la mine. Eu am fost extrem de mult. Am găsit extrem de multe diamond. Eu nu am găsit prea mult diamond, dar să știu multe ori ce să am nevoie de ăsta. Diamond. În fine, nu codesc. Fac niște scări, că da, o să am nevoie, vă dați și voi Oh seama. my god, Cam 20 de scări ajung. Deschide ușa. Ce cu piatra asta aici? Ce piatră? Nu? În fine. Voi mai găsi o piatră ciudată, dar nu văd de bază scup și ce. Extrem de ciudată. Am spart din greșeală alea, așa că o să le pun la loc. Pare rău că v-am spart. Am mai făcut aici un loc de tabără, cum ar veni, știți, aici, la un grătărel, ceva. O să pun și aici. Atât am făcut. Dar Enderman ăsta nu mă lasă în pace. Știu, Enderman este supuitor de creier. Nu glumă. Supuitorii lumii. O să... De ce efectiv am pus blocuri aici? E bine, da. Deci nu mă întreba pentru că chiar n-am idee de ce le-am pus. What is this? De ce le-am pus? De ce fac cu toporul? Pământ, adică. Oh my god. Oh my god. Să vină bine să fac toporul ăla. Se sparg. Când am prafă cu bloc. Bună, bine. Deci să mai punem și niște scări. Așa am mai zis. Perfect.
așa level. Uite că nu pot să fac din nou level. Nu. Pentru că nu m-am întrebat. Piatră ciudat, dar pentru ce nimeni nu știe, Dumnezeu chiar nu știe. O să fac... Poate din modul, nu, dar se găsește în E modul nou, sigur, pentru că... N-are cum să vin așa, piatra străină frumos. Deci am 2-3 feluri de piatră și la trei. Deci facem un proceduriu. Acum și acum lăsă pe de două. Aș mai vrea să mai fac o repartare. Totuși... Am un trigant. Da, știu, ăla e că dacă n-ai bătut pe... Înnecăcel. Pe înnecat. Înnecăcel. Cam înnecăcel. Bine înnecăcel. Da, trebuie să mai fac niște scări, din păcate. Pentru parc. Ai, să scac telefonul! Trebuie să mi-i bag la încărcat, că altfel se va închide filmarea și nu doresc asta, pentru că, într-un fel, am muncit ceva pentru ea. Adică, de fapt, am muncit, logic. O să stau aici la încărcat. Așa, frumos, frumos. Și mă duc înapoi să-mi pun astea. Asta îmi ajungă, bine, sigur îmi ajungă. O să mă pun aici un bloc pe jos. Un bloc pe jos. Da, vorbim prin semne mai nou. Ok, o să pun așa niște de-astea. Perfect. Și avem și aici. Perfect. E ok acum. Uite mare acum să pun acum. N-am făcut mare prânză, dar cam așa arată. N-am ce să zic, draga mea. Ok, o să pun... Ok, deci hai să numărăm 1, 2, 3, 4, 5, ok. Da. Ok, să puțin că da. Stați puțin, cred că am numărat cu asta la început. 1, 2, 3, 4, exact. Exact. Da, deci 1, 2, 3, 4. Hai să facem și pe aceea și fac și în partea pe aceea. Că vreau eu. Bine. Acum într-un fel o să mai fac, adică o să mai fac încă un de scări la acest parc. De ce are că nu trebuia să facă tot? Lăsând asta la o parte. Da. Trebuie să mă duc să iau și ăla de pe jos, dar acum îmi voi rămâne să le iau și pe ăsta de pe jos, pentru că... Și tu ce mai faci, Maria, Minecraft? Foarte bine. Da. Din lemn. O deșteaptă de lemn. O să fie super greu, deci da, pot să mor de când mai e. Mama, am 29 de puncte de experience. Da, voi am 21. Dar nu am mai bătut ochii, chiar dacă e noapte vreau să mai lucrez aici. Da, la mine deja e noapte, din păcate. E posibil să facă. E posibil, dar depinde acum cum trece timpul pentru unele persoane. Ce porcării. Nu, hai că n-am făcut nimic. Am crezut că am făcut porcărie mare. Eu vreau să facă, dar e ok pus acolo, adică nu e problemă. Trebuie să umplu acest loc. Fii atentă că dacă mor aici, m-am făcut prăfuleț, m-am făcut... Deci niciodată n-am mai construit, adică în sensul că aproape pe fiecare lume pe care mi-am făcut-o am făcut decât câteva lucruri. De exemplu, am făcut o casă, am făcut animale, ce am mai făcut? Mi s-a dus lemnul. Nu o casă super mega simplă, am spus asta. Am spus că era simplă. Plantații și cam atât. Apoi mă plictiseam, și minam. După ce nu mai venit să mai fac, până la urmă am minat. Și ori mai mă jucam și ori rămânea acolo, ori ștergeam. Că am 30 ceva de lumi. Dacă vreți să credeți. Exact.
Ok, și nu prea mai am lemn, așa că să spuneți că mai am la mine lemn, așa că bine, ne prelucra, dar îl voi face eu. Îl voi prelucra. În fine, când terminai să clip. Ok, acum vezi că am făcut, am terminat aici de pus lemn și pot să spun asta. Aoleu, cred că nu prea m-au auzit că am avut o cântare, dar sper că acum m-au auzit mai bine. Îmi pare rău. Ok, vom continua să punem aceste frunze. Ok, și pe partea cealaltă. Și tu, Maria, ce mi-ai făcut în Minecraft? Am căzut. Faci topogan cu apă? Da. Oh my god. Uite. Chiar e și fain. Că nu l-am făcut clipul. L-am făcut să duc. Da, bă. Ok, continuăm aici cu acest parc. Da, o să vă duc că o să fie cum ar veni cu 2 etaje, să spun așa. Dar nevoie de traptor. Altfel, da, pot să fac prea mare brânzată. Și cu totuși, cred că o să mai am nevoie de niște frunze. Chiar dacă am destul de multe. Acum, ce ai făcut? A fost fain? E fain? Da. Ok, așa, momentan o să fac niște băncuțe, no problem. Așa, aici e poarta. E așa, te bagi aici și te mai urmi mai departe. Da. Ok, intrăm în casă și ne vom culca. Revin când se face dimineață. Ok, acum, da, m-am trezit între ghilimele, adică mai întâi am făcut niște scări pentru parc. N-am mai făcut nimic la el pentru că de-abia m-am trezit și am făcut scările pentru parc. Așa că mă întreba dacă am armură, da, am această armură, am găsit de casa mea, deci ce cu acolo chiar am idee. Am găsit armură de diamant. Dar cum, frate, cum? Ai pus că am mai găsit. Am găsit mereu. Ok, să vedem care ar fi să fie în față și noi ceva simetric. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Frumoși. De aur sunt urâți. Da, deci 7. Pot spune 1, 2. Hai să încerc să fac aici deci câte... Hai puțin, o secundă. Ce mă chinui atât de mult? Facem așa. 4, 5. Mai scuzați că am spart, degeaba. Acum dacă sparta n-am la mine, n-am la mine foarfecă așa, dar na, pentru că nu mai am foarfecă. Din păcate, ok, și de aici, 1, 2, 3, 4, 5, perfect. Aici, deci 1, 2, 3, 4, perfect. Ok, da, perfect. Și avem 4 sau câte de auleu. Hai, puțin. Ce ai pățit? Am murit de la apă. Vreau să am pește roz, dar e super greu de luat, că se mișcă într-una. Ok, oh my god, pește roz. Oh my god! Ți-ai spus, nu mai am lemn. Să mă duc după lemn. Mamă, ce m-a speriat. Era că mai am lemn, dar nu mai am. Deci mai plantez copaci pentru că nu prea mai am. Nu vreau pentru că nu prea plantez copaci. Da, încercă să vorbească într-un fel ca Felix, dacă știți. Cine, nu? Da, tu. Da, thank you. Știu. Da, bine. Cred că puteți și voi să vorbiți așa, adică eu și o pot, dar nu-mi place să vorbesc.
pe filmare, că știu, dar nu mai știu ce mă fac. Așa fac eu, că de-aia. Vedeți, pot să vorbesc așa, doar că pe filmare mai bine vorbesc normal, adică ca să mă puteți înțelege și să vă înțeleg pe voi între ghilimele, că nu vă aud, bă, dar știu că sunteți pe canalul meu. Bine, continuăm aici. Uitați-vă 15 minute, ok. Nu la timp, dar nu e problemă. Ok. Am luat niște copoci, niște lemn și vom face frumos aici. Ok, lemn. Cred că vom face un steak și ceva, dar avem nevoie în orice caz de lemn. Dar ce aveți peștilor? Da, nu știu. No, please. Ok. Duc sus. Și îmi pun shift-ul. Doamne, Dumnezeul meu. Ce ai pățit? Te venecați ea și peștilor, mama mea. Ok. Bine, continuăm aici cu ce facem noi. Și am zis că o să postez un filmuleț. De fapt, n-am zis, dar trebuia să postez un filmuleț cu Brawl Stars în care îmi pica. De fapt, deschideam ceva, dar ce nu vă spun. O să-l postez azi. Dar nu, cred că l-am șters. Dacă l-am șters îmi pare rău. Chiar îmi pare rău dacă l-am șters. Eu nu vreau să-l fi șters. Chiar nu vreau. Mamă, deci Invasion. Ok. Și ultima treaptă, pot să spun. Perfect. Yay, am terminat cu treptele și mi-a mai rămas 14. Acum trebuie să fac chestia să jos, vedeți? Da, un pic. Deci e perfect. Arată extrem de fine. Deci, 1, 2, 3, 4. Și dar nu știu cât pe cât e, mai exact. E 1, 2, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, da? 7 pe 1, 2, 3, 4, 5. 7 pe 5. Deci 1, 2, 3, 4. Ok, am pus pauză din greșeală, din păcate. Deci 1, 2, 3, 4 și ultima este a 5-a. Deci 5 pe 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sper că n-am numărat greșit. Ok, să bagă așa frumos mai repede puțin. Dacă cad ar fi trist rău. Dar, na. Ok. Era 5, da, s-a puțin să mai pun așa niște blocuri, că trebuie să le pun pe astea. Dați-vă să iau copăcii ăștia, după aceea, deci 1, 2, 3, 4, 5. Ok, ce zic, ok, știu, ok. Oh my god! Lavă! Oh my god, a găsit diamante. Hai să vedem câte sunt. Lavă. Deci, văd că sunt cam multe. Sunt vreo 4. Oh my god. 4. 6. Oh my god. Oh my god, nu înțeleg cum găsești atât de multe diamante. Adică Nu mint că le-am pus pe creativ, chiar nu mint. Eu nu le-am pus pe creativ. Da. Dacă lavă era... Oh my god, uite! Oh my god, uite! Mamă, deci noroc că deci era să cadă în asta. Fără ieșire. Fără ieșire, fără aer, fără mâncare, nimic. Nimic. Bine, Deci 6 bine. diamante. 1, 2, 3, 5. 1, 2, aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Perfect. Ok, mai departe. Da, zic de 1000 de ori. Ok, dar nu înțeleg de ce. Da. Ok, să vedem. Așa merge perfect. Și cum ar veni e ultimul etaj, să zic așa, din așa. Da, e ultimul etaj. Adică așa mă gândesc. Ar fi cam cea să-l fac mai mare totuși dacă vă... Și sper să meargă, să pun ciuperci, că am găsit ciuperci și pe parc. N-am zis că fac parc. Ok, oh my god. Și te mai joci la sau te joci altceva? Mă joc Tom Friends. Da, dacă Tom My Friends, dacă vreți vom face și un episod cu Tom My Friends. Dar acum nu, pentru că avem de făcut un episod cu Minecraft. Yep. Oh my god, am pus încă un bloc degeaba, nu trebuia să fac. Ok, de ce s-a făcut mai exact? Și se face zi. Adică măcar n-am observat când s-a făcut seară. Ba nu, se face noapte, da, se face noapte. Apune soarele, răsare luna. Apune luna, răsare soarele. Dați puțin, dragii, cum vă numește? Dragii mei, nu au niciun nume momentan. Da, dragi abonați Ruxi, o să vă spun pentru că dacă Minecraft, nu știu, asta s-a întâmplat la mine, am intrat pe o mapă, a trecut așa foarte repede, zi, noapte, drrrr. Da, acum depinde cum ți se pare că trece timpul, adică la orice om trece diferit timpul, știi? Dar, de exemplu, mie trece destul de greu, așa mi se pare. E între 5 ani. Ok, și avem, ne ajunge asta. E perfect dacă ne va ajunge, adică ar fi fain să ne ajungă, nu că nu ne ajungă, ar fi oribil dacă ne ajunge. Dar sperăm că ne va ajunge totuși. Mai punem și acum vom face părțică din parc. Și mai avem puțin greșit, îl terminăm. Avem de decorat. Revin când pun toate frunzele. Ok, acum vom conta. M-am culcat, am terminat de pus alea. Și hai să-ți vă arăt ce s-a întâmplat. Deci, deci era noapte, da? Da. Deci fiți atenți. Oh my God. Era o noapte de vis. Uitați-vă, mi-a explodat creeper-ul. Dar nu ți-am făcut mare lucru ce ți-a făcut acolo. Nu glumești. Tu glumești. Hai că mi-a făcut mare lucru. E oribil să-ți distrugă creeper-ul. Ceva. Dar, da. Scuzați-mă că vorbesc așa. Așa m-am duce și să vorbești. Da. Ce faci, Super-Hero? Da, da nume, apropo la... Da, în fine, nu contează cum... Ok, aici ar trebui să astupă totul din cauza că a explodat creeper-ul, din păcate. Dar haideți să vă arăt ce am făcut mai exact. Cum arată de fapt. Deci, frumos, așa. Ok, acum vom continua aici parcul. Am mai pus aici ca să nu cazi când vin, dar că mi se pare cam diferit. Simetria pare cam diferită. Așa. Ok, îl voi continua episodul. Dați un like, subscribe, pa, pupici!